Promisiunea zilei pentru tine. Astăzi, din Isaia 43, versetele 18 și 19, aici cuvântul lui Dumnezeu ne spune: nu vă mai gândiți la ce a fost mai înainte și nu vă mai uitați la cele vechi. Iată, voi face ceva nou și gata să se întâmple. Voi face un drum prin pustie și râuri în locuri secetoase. Promisiunea de astăzi vorbește despre eliberarea de trecutul greu și potrivnic. Este surprinzător, dar adevărat. Deciziile pe care le luăm azi nu ne afectează doar pe noi. Acestea îi afectează pe copiii noștri și pe copiii copiilor noștri pe parcursul a nenumărate generații. În Biblie se amintește faptul că nedreptățile tatălui se pot răsfrânge asupra a 3 sau 4 generații de urmași, adică obiceiurile proaste, dependențele, pesimismul, prejudecățile și alte tipuri de nedreptăți se pot transmite urmașilor. Poate că și tu te confrunți cu astfel de probleme în momentul acesta, fiindcă înaintașii tăi au făcut alegeri nepotrivite. De multe ori, privind înapoi, poți vedea cum se răsfrâng consecințele acelor alegeri pe parcursul evoluției familiei tale. Este foarte important să acceptăm ceea ce s-a întâmplat și să nu tolerăm nepăsători aceste căi greșite, spunând: păi așa sunt eu și gata, toți din familia mea s-au luptat cu sărăcia și boala ani la rând. Tu trebuie să te ridici și să faci ceva împotriva acestor lucruri. Chiar dacă toate sunt acolo de ani de zile, să știi că lucrurile nu trebuie să rămână așa. Tu le poți pune capăt. Poți fi cel care alege să trăiască o viață binecuvântată și nu una blestemată. Cercetările recente încearcă să identifice și să descopere genele distincte și modul în care anumite gene se transmit către urmași, mai ales acele gene care dau naștere stărilor de dependență, tulburărilor de alimentație sau chiar depresiilor. Cercetătorii pot identifica tipare clare, dar nu pot stabili cu exactitate dacă motivul acelor tulburări ține de cauze genetice, de mediu sau de ereditate, sau dacă ele nu sunt o combinație între toate acestea. În mod sigur, toate aceste cauze pot fi factori care contribuie la declanșarea acestor tulburări, dar principala cauză este cea spirituală. Trebuie să înțelegem că, la fel cum moștenim trăsături fizice pregnante și aspectele negative conținute în zestrea genetică, se transmit din generație în generație până când cineva pune piciorul în prag și le pune capăt. Nimeni nu poate face acest lucru singur și doar cu puterea sa. Dumnezeu promite că El va face toate lucrurile noi. Când noi punem capăt unei gândiri negative cu privire la trecutul nostru și acceptăm harul lui Dumnezeu, El va aduce eliberarea deplină de tot trecutul. Poate vei spune că ai încercat, dar nu poți scăpa de trecutul tău care îți face viața un blestem, nu o binecuvântare. Biblia ne spune că Dumnezeu ne dă și voința și înfăptuirea. Stimate ascultător, dacă până astăzi ai încercat singur să te eliberezi de trecutul tău, te îndemn să iei hotărârea să încerci împreună cu Dumnezeu. Doar El poate face toate lucrurile noi. Doar El poate transforma viața ta. Încrede-te în puterea de transformare a lui Dumnezeu. Sfântul Apostol Pavel declară: pot totul prin Hristos care mă întărește. Prezența Domnului Iisus Hristos în viața noastră va înnoi întreaga noastră ființă. Pavel ne spune: dacă este cineva în Hristos, cele vechi s-au dus, iată că toate lucrurile s-au făcut noi. 2 Corinteni, capitolul 5, cu versetul 17. Doar Iisus Hristos este calea care poate schimba direcția vieții tale și doar El este izvorul apelor vii care poate înviora viața ta secetoasă. Doar El poate pune capăt trecutului tău. Crede în El, cheamă-L în viața ta și
abandonează-te cu încredere în brațele sale. El va face toate lucrurile noi în viața ta, iar trecutul tău, greu și potrivnic, va fi lăsat în urmă. Viața ta va fi o viață nouă. Dumnezeu să te binecuvânteze!